Președintele Consiliului Județean Sălaj, Dinu Iancu Sălăjanu, a semnat joi 6 iulie contractul de achiziție publică de lucrări, ce include proiectare, faza pentru asistență tehnică din partea proiectantului și execuție lucrări pentru proiectul reabilitare și modernizare DG-109 limită județ Cluj, Draguhida, DN-1G. Anul trecut am reabilitat drumul Nimănui, așa cum era cunoscut tronsonul dintre localitatea Dragu și limita cu județul Cluj. Prin semnarea acestui contract, continuăm modernizarea acestui drum județean pentru a asigura o legătură rutieră modernă între Hida, respectiv drumul național 1G și județul vecin, a transmis Dinu Iancu Sălăjanu. Câștigător al licitației este asocierea SCGP Săgeata Prod SRL VDHAD Vostroi 98AD. Contractul are o valoare totală de 33 de milioane de lei și o durată de 24 de luni de la data semnării acestuia, iar perioada de garanție a lucrărilor executate este de 72 de luni. Tronsonul de drum județean vizat are o lungime de aproximativ 15 km. Principalele lucrări vizând refacerea suprafeței carosabile, reabilitarea podurilor și podețelor, amenajarea de șanțuri și rigole carosabile, realizarea accesului la proprietăți și a stațiilor de autobuz, precum și lucrări de semnalizare rutieră. Proiectul privind reabilitarea și modernizarea DG-109 a fost depus spre finanțare în cadrul Programului Național de Investiții Anghel Salini.